control. The sun go down, night unfold. We're free and wild, do anything I want. Yeah, I'll never run away from who's knocking at my door. I never paid attention to whoever tell me no. I take your pride, take your time. Better stay away, better stay away. If the stars start falling low and the world stop turning round, oh yeah, did you give your everything? You better give your everything. 'Cause if you wanna ride with me, oh yeah, make me come alive, baby. Oh yeah, say if you wanna ride with me, oh yeah, if you wanna ride with me. Show me how bad do you want it? How bad do you want it? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. How bad do you? Better show me now for your time running out. Better show me for your time running out. Show me how bad do you want it? How bad do you want it? Oh yeah, show me how bad do you want it? Putem să ne batem cu bâte de baseball pe spate sau să stăm jos la o conversație, căci vede a citit Biblia, dar n-a înțeles sfaturile. Deci când te bateți, întoarce obrazul celălalt pe cealaltă parte, strigând creștin până la moarte. Care are comportamente șmeche, eu ți lovesc cu o bare de fier, componentele contundente luate dintr-un calorifer. Și dacă mă vezi plâni de sânge doar pentru că s-a golit el. Câte degete vezi? Niciunul, vezi în continuare doar pumnul și nu contează cine câștigă. Eu o să plec zâmbind știind că ți-am punctat structura fizică și te-am modificat ca mimică. Prietenii victimei spun, Vlad n-avea cum, ei erau prieteni și el e băiat bun. Închipuieți că prietenia s-a fumat și acum a rămas crum. Și după ce te-am ars cu un pumn plin de inele ca Saturn, îți închipui că ți-a luat un taifun. Ai o față frumoasă. Aici, de cu tine nu vreau să mă bat. Eu vreau să te fac.